În primul rând, aș vrea să spun că am fost invitat de Federația Română de Fotbal împreună cu domnul Lucescu, cu membrii ai Comitetului Executiv, o parte din membrii Comitetului Executiv. Am mai fost invitați, am înțeles, Miodrag Belodedic și Vlăduț Munteanu. Dacă sunt considerați invitați sau fac parte din staful federal. În orice caz, din punctul meu de vedere, m-am bucurat foarte mult. A fost prima mea ocazie, oportunitate să merg într-o deplasare, să merg la un meci și să fiu împreună cu jucătorii echipei naționale, cu staful de conducerea federației și în același timp bucuria că parcursul acestei deplasări am avut oportunitatea să împreună cu Mircea Lucescu să vorbim cu jucătorii, să îi salutăm, să vorbim, să zic așa, între mine și Mircea Lucescu, chiar a fost discuții analitice, discuții de fotbal, de fotbal la nivel echipei naționale, la nivel de club și la nivel de reprezentare. Glumind un pic, pentru că noi am mai glumit, noroc cu conducerea federației, că selecționerul nu v-ar fi luat, nu vă primește în cantonament, ați mai zis. Haideți să fiu sincer cu noastră legat de selecționer. Este prima oară când am reușit să văd un antrenament al echipei naționale. Un antrenament oficial și asta probabil și pentru faptul că am fost invitat împreună cu domnul Lucescu de conducerea federației și nu avea cum să refuze selecționări prezența mea acolo. Am mai solicitat de-a lungul timpului să vin la antrenamente ale echipei naționale, măcele încise sau deschise, mă refer la Mogoșoaia, dar am fost refuzat. Totuși îl înțeleg. Da, am văzut și eu o poză foarte, foarte simpatică, foarte interesantă. Doi membri ai familiei Iordănescu flangându-l pe Carlo Ancelotti. Bine, eu mai știu și de la dumneavoastră că am mai avut ocazia să vorbim, că ați rămas foarte plăcut, impresionat de felul în care Ancelotti s-a comportat cu dumneavoastră și cu altă ocazie când v-ați mai întâlnit. Dar spune ceva, unul dintre cei mai în vogă antrenori din lume la ora actuală, să aibă, și chiar mi-amintesc că și domnul Lucescu a spus că a avut o întâlnire cu Carlo Ancelotti, deci a fost o gazdă cât se poate de primitoare, pentru că naționala s-a antrenat în cantonamentul cel de la Real, știu. E adevărat că echipa națională a făcut antrenamentul oficial pe terenul de la în complexul lui Real Madrid și este adevărat că am avut o întâlnire împreună cu selecționarul, cu Carlo Ancelotti. Personal, ne cunoaștem de foarte mult timp, chiar am glumit și am spus că mă amintesc când efectiv ne-a distrus atunci când a jucat contra echipei Steaua în finala Cupei Campionului Europeni, când ne-au bătut cu 4-0, că nu l-am uitat și nu s-a uit. A fost o discuție de fotbal, o discuție extraordinar de interesantă și pentru că tot a adus vorba, mă amintesc, ceva în urmă, a fost extrem de primitor, a fost gazda lui 12 zile la Madrid, la antrenamentele echipei Real Madrid, atunci stăteam de dimineață până seara, stăteam de vorba, urmăream antrenamentele, mi explica. Același lucru l-a repetat recent, l-a făcut pentru Edi Iordănescu și îi sunt îndatorat și îi mulțumesc pe această cale. Da, vă vedem acum, nu știu dacă sunteți lângă un televizor, dar vă vedem acum la acea celebră finală de care ați pomenit, meciul cu AC Milan. Până la urmă e un meci, am fost într-o finală de Cupa Campionilor Europeni, Dumnezeule, sigur că Milanului Sacchi distrusese în semifinală și Real Madrid, adică vorbim de o super,
super echipă. Faptul că am fost acolo reprezintă în sine o mare performanță. Faptul că a pierdut reprezentanta României cu 4-0, acum e fotbal, se întâmplă. Văd acum pe imagine, văd acest meci și mi-amintesc, culmea este că înainte de acea finală, înainte de a ajunge în acea fază a competiției, am cerut prin intermediul oficial al Clubului Steaua să ne știm că vom ajunge să jucăm cu Milan, am cerut prin intermediul Clubului Steaua posibilitatea de a merge să urmăresc 10 zile antrenamentele lui Milan. Uh-huh. Îmi plăcea pe vremea aceea Milan. Spre surprinderea mea, Arrigo Sacchi și-a dat acordul și am stat atunci 10 zile de a urmări antrenamentele lui Milan. Din păcate, scorul a fost cel pe care îl știți. Auziți, glumind un pic, dacă nu urmăreați antrenamentele, ce s-ar fi întâmplat? Dar sigur că glumim. E vorba de tripleta magică, de cei trei olandezi ce care... A fost una dintre cele mai bune echipe din istoria fotbalului. Din istoria fotbalului, într-adevăr. Adică... Adică pe lângă Gullit, Van Basten, Rijkaard, mai erau Donadoni, Ancelotti, că Baresi. Baresi, chiar super echipă era aceasta. Maldini, nu mai spunem. Așa cum spune Ionel, a fost considerată la vremea respectivă echipa, să zic așa, perfect. Da. Din acest punct de vedere, sunt pentru totul de acord cu afirmațiile care s-au făcut în acel moment. M-aș întoarce în actualitate și, într-adevăr, imaginea acelea cu dumneavoastră, cu Edi Iordănescu, cu Mircea Lucescu, stând de vorbă și în salonul oficial la aeroport și, în general, pe toată durata acestei călătorii, mi se pare că reprezintă un semn de, cum să zic, de normalitate și asta trebuie să ne folosim și în preajma campionatului european, toate resursele pentru a putea merge acolo. Nu știu, având alături toate energiile pozitive din fotbal și mi-amintesc, apropo de dumneavoastră, că în cantonamentul Naționalei României din 2016 Mircea Lucescu din nou a fost o prezență, adică dumneavoastră personal l-a schemat pentru a le vorbi jucătorilor înainte de plecarea în Franța. Trebuie să recunoaștem și trebuie să spun în deschis, fotbalul românesc și antrenorii din fotbalul românesc trebuie să profite de tot ce a însemnat, să zic așa, oamenii de fotbal, mărimele fotbalului românesc. Mircea Lucescu face parte din categoria unor oameni, unor antrenori de talie, cu experiență deosebită, cu performanță deosebită. Este tobă de fotbal. L-am invitat în 2016 la echipa națională pentru a vorbi cu jucători, pentru a-i ajuta pe jucători. Și m-a bucurat foarte mult acum când l-am văzut alături de echipa națională și invitat de Federația Română de Fotbal. Și vă mai spun încă ceva. Sincer, foarte mulți ani din viața mea am fost într-o competiție directă cu Mircea Lucescu în campionatul românesc. Steaua Dinamo din acele vremuri. Corect, a fost o rivalitate. A făcut performanță în fotbalul românesc și în fotbalul european. Haide să nu uităm până unde a ajuns Dinamo, haide unde să nu uităm unde a ajuns în acea vreme Universitatea Craiova, unde a ajuns Steaua în acea perioadă. Și vă mai spun, mai fac o completare. A bucurat foarte mult în aceste zile cât am stat împreună invitația Federației Române de Fotbal, la un moment dat selecționerul a spus Mircea Lucescu, Mircea, vreau să te invit aici în hotel la o cafea. Aș vrea să-mi acord și mie oportunitatea, posibilitatea de a sta de vorbă. Și am stat toți trei la o masă timp de o oră și am băut o cafea, dar vă spun sincer, din punctul meu de vedere, am ascultat, n-am intervenit în discuția dintre cei doi oameni de fotbal. Da, și am mai reținut de asemenea și faptul că, exact ce spunea și noastră mai devreme, ați vorbit foarte mult și împreună cu domnul Cescu și separat cu jucătorii, cu actualii jucători ai echipei naționale și asta mi se pare o nuanță foarte,
foarte interesantă, punctată inclusiv de Gică Hagi ieri, apropo de faptul că Iannis a avut ocazia să stea de vorbă cu Mircea Lucescu, cu dumneavoastră. Ba chiar a spus o nuanță, parcă mai mult a stat de vorbă cu Mircea Lucescu, Iannis Hagi, dar e important să vă audă, e important să vă vadă și e important dialogul acesta, mă gândesc. Mă mai auziți? Alo? Da, mă mai auziți? S-a întrerupt, nu știu ce s-a întâmplat, vă rog. Da, spuneam că a fost foarte important faptul că ați avut posibilitatea și jucătorii au avut posibilitatea să stea de vorbă cu dumneavoastră, cu Mircea Lucescu, chiar Gică Hagi remarca acest lucru în dialogul, într-o intervenție el la Digisport Special, faptul că au avut ocazia jucătorii să stea de vorbă cu dumneavoastră. Ne mai auzim? Da, este adevărat. Și cred că inițiativa Federației a fost una bună, nu pentru faptul că m-a invitat pe mine. Cred că, în acest punct de vedere, Federația poate să decidă a orice alt antrenor care a făcut nu performanță, care a făcut performanță, poate să fie în mijloc echipei naționale. De ce nu poate și la turneul final, mă gândesc, nu? Să fiți... Nu știu, v-am spus, este prima oară când am fost invitat. Aha. Am răspuns aceste invitații, m-a bucurat foarte mult, știam că vine și Mircea Lucescu și m-a bucurat și pentru faptul că era o întâlnire extrem de importantă pentru echipa națională, pentru fotbal. Asta voiam să vă întreb, cum ați văzut meciul? Cum s-a văzut meciul, prestația echipei naționale? Finalul foarte bun și momentele în care va trebui să ne recunoaștem dominați de o reprezentativă foarte, foarte puternică. Sincer să fiu și aș vrea să încep cu câteva cuvinte vis-a-vis de echipa națională a Columbiei. Știam despre echipa națională a Columbiei, știam că este o forță mondială. Știam că are în componență jucători de mare valoare, care joacă și în competițiile din străinătate, din Europa, dar și foarte mulți jucători care joacă în Brazil. Am mai avut șansa să văd naționala Columbiei, chiar acolo, la Madrid, la ultimul meci, un DVD, ultimul meci al Columbiei cu Spania la victoria obținută în Anglia. Uh-huh. Am avut această oportunitate impusă la dispoziție de statul tenie la echipei noastre naționale. Vreau să spun că am întâlnit o echipă de mare valoare. Fotbalul s-a schimbat enorm de mult. Am văzut, pe lângă faptul că au jucători individual, erau o cotă de piață extraordinar de mare. Am văzut și o echipă, pe lângă tehnica de care noi știam și proverbială, am văzut o echipă bine clădită fizic, puternică și cu forță de joc și cu forță individuală. Dacă tot am vorbit de forță individuală, am văzut și din acest punct de vedere, am suferit și eu întotdeauna, am văzut că au fost foarte, foarte multe dueluri individuale câștigate de jucătorii columbieni. Legat de meci. A fost o primă repriză în care ne-au dominat categoric. A fost o primă repriză în care eu cred că am început timorați. Am avut șansa, sau echipa noastră a avut șansa să primească un gol foarte repede, care pe undeva a amplificat această reținere. Ne-au condus, ne-au dat și al doilea gol. Repriza a doua, parcă lucrurile s-au schimbat puțin. Da, tot un joc, să zic, controlat de Columbia, dar parcă și noi am avut mai multă prezență în treimea adversă, în apropierea porții. S-au făcut și niște schimbări. Asta vreau să spun că și pe fondul unor schimbări. S-au făcut și de niște schimbări și de parte și de alta. Din punctul nostru de vedere,
eu spun că a fost un test util, necesar echipei naționale. Încet, încet, în repriza a doua, am avut și noi mai mult posesia, m-am apropiat de poartă, am reușit să marcăm și două goluri. Nu are importanță că aceste goluri au venit pe final de meci. Important este reacția jucătorilor. Faptul că jucătorii au reacționat, faptul că jucătorii au avut din nou același, să zic, dorință de a nu pierde. Columbia venea după 2 ani și jumătate fără înfrângere. 20 de meciuri în care Columbia nu a pierdut. Din păcate, echipa noastră națională venea după un an și jumătate în care nu a pierdut. Probabil că ne-am fi dorit cu toții să menținem acest statut. Columbia a fost mai bine. Am reușit să marcăm două goluri. E adevărat că ne-am fi dorit să obținem un rezultat pozitiv și să rămânem în această cursă de invincibilitate, dar trebuie să recunoaștem clar că este o echipă, ne-a fost o echipă superioară. Întorcându-mă la echipa noastră. Domnul general, mă scuzați, sunteți de acord un pic să luăm și noi un pic de pauză de publicitate să nu ne de acord, atunci închid și mă sunați. Da, vă mai sunăm să reveniți și la echipa noastră, că e foarte important și e prea important ca să expediem subiectul și vă mulțumesc mult pentru amabilitate. Scurtă pauză și revenim.